Salutare, dragi prieteni! În videoclipul de astăzi vom face două feluri de hrană pentru găini, iar acestea aduc foarte multe beneficii păsărilor. În primul rând le stimulează oatul și în al doilea rând le ține sănătoase. Aceste două feluri de hrană le vom face din produse naturale și le vom face cu apă caldă. Am ales să facem două feluri de hrană, din care dumneavoastră să vă puteți alege unul care vă este la îndemână. Aceste feluri de mâncare le facem noi acasă și vă vom spune pe parcursul acestui videoclip ce beneficii ne aduce fiecare din ele păsărilor. Haideți să vă arătăm aceste două feluri de hrană pe care noi o facem iarna la găini. Pentru a face primul fel de hrană la găini, avem nevoie de drojdie furajeră, huroaie și varză. Drojdia furajeră mărește cantitatea de ouă și calitatea acestora, iar aceasta administrată în hrana găinilor le ferește de foarte multe boli. Cântărim aceste uroaie. Avem 1 kg 310 grame, ale 300 și un pic are această cântiță goală. Iar acum vom pune 50 de grame de drojdie furajeră. Să luăm cu o cănuță. O punem într-o pungă care nu atârnă greutate. Trebuie să avem 50 de grame. Avem exact 50 de grame. Amestecul acesta care îl facem noi îl facem la 1 kg de huroaie. Iar dacă dumneavoastră vreați mai multă, înmulțiți cantitățile. Să amestecăm bine această drojdie furajeră cu huroaiele. Acum vom toca varză. Varza are foarte multe vitamine benefice găinilor pe timpul de iarnă. Varza o să o tocăm mai mărunt. Acum, pe timpul de iarnă, nu mai găsim verdeață, iar varza este un supliment alimentar foarte bun pentru găini. Aceasta contribuie foarte mult la sănătatea găinilor și stimulează oatul. Cantitatea de varză noi nu o cântărim, le punem așa la oi, dar pentru acolo 1 kg de huroaie cât avusărăm, ne iese de aici și un pumn 2 de varză tocată, este suficient pentru găini. Acum, bineînțeles, depinde câte găini aveți și pentru câte găini faceți acest amestec. Noi, din câte vedeți, le facem mai puțină mâncare, adică le preparăm câte 1 kg așa de mâncare, pentru că dacă nu mănâncă tot când le dăm să mănânce și rămâne peste zi, îngheață, pentru că e frig greu afară. Această hrană le facem cu apă caldă și le dăm să mănânce imediat și le face foarte bine la găini.
Atenție la mâncare, dacă le punem apă foarte fiartă, o lăsăm să se mai răcească, să fie doar caldă, să nu fie fiartă, să facem rău la găini. Cam gata cu primul fel. Îl vom lăsa să răcească o țără pentru că cu apa fierbinte și vom face felul al doilea. Pentru al doilea fel, noi avem aici în amestec grâu cu boabe, le avem jumate la jumate, pus jumate grâu, jumate boabe și de aici ne luăm cât ne trebuiește nouă. Și luăm două căni. Iar peste cele două căni le pusărăm aici de amestec, grâu cu porumb, vă spunem că e amestec cu jumate la jumate, vom pune cam un sfert de floarea soarelui. Un sfert de cană de floarea soarelui. Le amestecăm bine. Iar aici avem ingredientul principal al acestui fel de mâncare, adică avem floare de lucernă. Această floare de lucernă este dintr-un balot, iar dacă dumneavoastră nu aveți acasă balot sau lucernă, puteți să cumpărați un balot și îi scuturați această frunză din el. Lucerna este o sursă foarte bună de proteine, vitamine și minerale. E esențiale pentru sănătatea găinilor. Aceasta o oferă un aport nutrițional, contribuind la menținerea unei stări optime de sănătate și stimularea producerii de ouă. Iar acum vom pune o mână din această găleată de floare în acest amestec de cereale. Îl amestecăm cu aceste cereale și îl vom măcina împreună. Cam asta este și cu huroaiele huruite. Uitați ce mărunt iasă frunza, nu se mai cunoaște frunza de la lucernă. În amestec cu aceste cereale ne iasă foarte bine. Acum peste această huruială punem apă fiartă. Iar acum rămâneți cu noi să vedeți cum administrăm ambele feluri de mâncare la păsări. Primul fel de hrană în amestec cu drojdia furajeră îl administrăm la găini doar 15 zile pe lună. Noi avem 10 găini care ne ouă, multe din ele sunt mai mici, care nu au început încă să ouă. Aici să vedeți producția pe astăzi. Acest al doilea fel de hrană la păsări, acesta îl putem da la păsări toată luna, nu contează, deci putem să-l dăm zilnic, nu are niciun fel de problemă, iar beneficiile sunt aceleași ca și la prima hrană care o făcurăm la păsări. Cam asta este, dragi prieteni, cu cele două
feluri de hrană la păsări. Lăsați-ne și nouă în comentariu dacă folosiți aceste suplimente care le folosim noi. Vă mulțumim frumos tuturor că ne vizualizați. Aveți o zi bună. Salutare!